că Cezar, Iulius Cezar, ar fi trăit într-o lume îndepărtată de noi, ale cărei raze ajung până la noi, patate de jos. Te așez. Așează-te. Și ascultă. Să ne închipuim că Cezar, Iulius Cezar, ar fi trăit într-o lume îndepărtată de noi, ale cărei raze ajung până la noi, după 1000 de ani. Să ne închipuim de asemenea că Brutus astăzi îl ucide pe Cezar, iar noi stăm cu ochianele îndreptate spre acel pământ, spre acea stea. Acum nu vedem nimic. Abia după 1000 de ani vom vedea ceea ce acum, acolo, pe acel pământ, pe acea stea, se întâmplă acum. Că de altă parte, să ne închipuim că toți oamenii de pe toate corpurile cerești stau cu ochianele îndreptate spre noi. Unii mai aproape, alții mai departe. Iar Brutus astăzi îl ucide pe Cezar. Cei de pe lună vor vedea lucrul acesta acum. Cei mai departe mâni, cei și mai departe voi mâni, iar cei din văile Universului după 1000 de ani. Raza care a căzut pe fața lui murind, călătorește în univers și ajunge pe toate corpurile cerești, după milioane sau milioane de milioane de ani pe rând, astfel încât tragedia lui Cezar trăiește mereu, fără sfârșit. Această tragedie putem spune că e vie, dar pururea într-un mediu nou, pretutindeni ea, este un lucru care nu este, devine, scade, crește, pleacă, se face, se duce, revine și iarăși, așa, dacă vreți, o luăm mereu. Lumineze stelele, lângă râurelele, nori în cer călătorească și pădurile să crească. Ce vis ciudat avui, dar visuri sunt a somnului făpturi. A nopții minte răscornește, răspun a nopții negre guri. Pluteam până lui, sclipirii bolnave, fantastic trec din val în val. În urmă-n noaptea de dumbrave, înainte-n domnul cel regal, căci pe o insulă, în farme, se înalță negri, sfinte bolți, și luna murii lungi albește, cu umbră umple orice colț. Mă urc pe scări, intru lăuntru, tăcerea adâncul al meu pas. Prin întuneric văd înalte chipuri de sfinți piconostas. Sub bolta mare doar străluce un singur sâmbure de foc. Și în dreptul lui s-arată o cruce, întunecime în orice loc. Acum de sus, din cor, apasă un cântec trist pe zidul reci, ca o cerșire tânguioasă pentru repausul de veci. Sub tristul zgomot se arată încet, sub văr, un chip ca-n somn, cu o făcâie în luna iarbă, în albă mantie de domn, și ochii mei în cap în gheață, și spaima-mi sacă glasul meu, eu îi rup vărul de pe față, tresar, încremenesc,
adeseori șoptesc cuvinte neînțelese și parcă aștept. Tot așa, dacă închid un ochi, văd mâna mea mai mică decât cu amândoi. Dacă aș avea trei ochi, aș vedea-o mai mare. Și cu cât mai mulți ochi aș avea, cu atât lucrurile toate din prejurul meu ar părea mai mari. Cu toate astea însă, născut cu mii și mii și mii de ochi, în mijlocul unor arătări colosal de mari, ele toate în raport cu mine, păstrându-și proporțiile, nu mi-ar părea nici mai mici, nici mai mari decât îmi par azi. Să ne gândim lumea redusă la dimensiunea unui glob. Și toate cele din ea scăzute în analogie. Locuitorii acestei lumi, presupunându-i dotați cu organele noastre, ar vedea toate cele absolut în felul și în proporțiile care le vedem și noi. Să ne închipuim în mii de mare același lucru, cu proporții neschimbate, o lume în mii de mică sau alta în mii de mare, ar fi pentru noi toți la fel de mare. Da, dar obiectele pe care le privesc cu un ochi par mai mici, doar un doi mai mari, cât de mari sunt ele? Absolut. Cine știe dacă nu trăim într-o lume microscopică și numai făptura ochilor noștri ne face să o vedem în mărimea în care o vedem? Cine știe dacă nu vede fiecare toate cele într-un fel și nu aude fiecare sunet într-altfel și numai limba, numirea ce-o dăm unui obiect? Ce unul vede așa, altul altfel, ne unește în înțelegere. Limba, nu. S-ar putea ca fiecare cuvânt să sune diferit în urechile diferiților oameni. Numai individul același rămânând o aude într-un singur fel. Și într-un spațiu închipuit ca fără margini. Nu este o bucată a lui, oricât de mare sau oricât de mică. Numai o picătură în raport cu nemărginirea. Asemenea, în eternitatea fără margini. Nu este o bucată a ei, oricât de mare sau oricât de mică. Numai o clipă suspendată. Și uite cum! Să reducem lumea la un bob de rouă și raporturile de timp la o picătură de vreme. Secolele din istoria acestei lumi microscopice ar fi clipe. Iar în aceste clipe, oamenii ar lucra tot atâta și ar cugeta tot atâta ca și evii noștri. Evii lor, pentru ei, ar fi la fel de lungi ca pentru noi ai noștri. În ce nefinire microscopică s-ar pierde milioanele de infuzorii ale celor cercetători, în ce infinire de timp, clipa de bucurie și toate acestea, toate ar fi tot astfel ca și azi. În fapt, lumea este visul sufletului nostru. Nu există nici timp, nici spațiu. El există numai în sufletul nostru. Trecut și viitor sunt în mine ca pădurea într-un sâmbure de ghindă și infinitul de asemenea, ca reflectarea cerului înstelat într-un bob de rouă. Dacă am putea afla misterul pe care să ne punem în legătură cu aceste două ordini de lucruri care stau ascunse în noi, mister pe care l-au posedat cândva poate magii egipteni și asirieni, atunci în adâncurile sufletului, coborându-ne, am putea trăi aievea, trăiesc în vremea lui Ștefan cel Mare sau a lui Alexandru cel Bun, este oare absolut imposibil? Un punct matematic se pierde în nemărginirea dispozițiunii lui.
O picătură de vreme în împărțibilitatea ei infinitezimală, care nu încetează de veci, în acești atomi de spațiu și timp. Oh, cât infinit! Dacă aș putea și eu să mă pierd în infinitatea sufletului meu, până în acea fază a emanațiunii lui, care aș dori să se numească epoca lui Alexandru cel Bun, definită. Și-a creat pe frunza goală, pe Madonna Dumnezeie, cu diademă de stele, cu surâsul blând, vergin, fața pală, în raze blonde, chip de înger, dar femeie, căci femeie e prototipul îngerilor din senin. Astfel eu, pierdut în noaptea unei vieți de poezie,
Te-am văzut femeie stearpă, fără suflet, fără foc, și-am făcut din tine un înger blând ca ziua de magie, când în viața pustită, de rază, de noroc. Am văzut fața ta pală de o bolnavă vecie, buza ta învinecită de-al corupției mușcat, și-am spărnit asupra scurut ovălul alb de poezie, și paloarei tale raza inocenței eu i-am dat. Ți-am dat palidele raze ce înconjoară cu magie, fruntea îngerului geniu, îngerului ideal, din demon, făcui o sfântă dintr-un chicot, simfonie, din ochirile smurdare, ochi ororei matinal. Dar azi vălul cade crudo, disprețit din visuri sece, fruntea mea este trezită de-al buzei tale îngheț. Și privesc la tine, demon, și amorul instinct și rece mă învață cum asupra-ți eu să dau cu dispreț. Tu îmi pari ca o bacantă ce-a luat cu înșelăciune de pe o frunte de fecioară, mirtul verde de martir, o fecioară care-i suflet era sfânt. Pe când inima bacante e spasmodic, lung delir, o cum Rafael creata pe Madonna Dumnezeie, cu diadema de stele, cu surâsul plâng, vergin, eu făcut-am zeitate. Dintr-o palidă femeie, cu inima stearpă, rece și cu suflet de venin, plânge, copilă, cu o privire umedă și rugătoare, poți din nou zdrobi și frânge apostat inima mea. La picioare scad și-ți caut în ochi negri adânci ca marea și sărut a tale mâine și te întreb de poți ierta. Ștergeți ochii. Ștergeți ochii, nu mai plângi. A fost crudă învinuirea, a fost crudă și nedreaptă, fără rază, fără fond. Suflete, te-ai fi chiar demon. Tu ești sfântă prin iubire și ador pe acest demon cu ochii mari, cu părul blond. Se bate miezul nopții în clopotul de aramă și somn, vameș, vieții nu vrea să-mi iei fama. Pe căi pătute alesea vrea moartea să mă poarte. S-asemăn într-o altă viață și cu moarte. Și cumpăna gândirii și azi nu se mai schimbă, căci între amdouă stă neclintită limbă. Cine ești tu, Eminescule? Cine ești tu, Eminescule? Cine sunt eu? La facerea lumii, la adițiunea ei, Dumnezeu a greșit cu unul. Asta a fost eu. Numai că este o minune care nu există în realitate, ci este numai umbra unei greșele. Cine sunt eu? Eu sunt ocazia crimei. Un maestru al răutăților. Păcătosul păcătoșilor, iar numele meu, Avar. Numai că numele ăsta nu înseamnă nimic, părinte. Nu înseamnă că am neguțătorit cu sânge omenesc, nu înseamnă că am fost fur de morți, nu înseamnă că am fost fără de niciun respect și fără de nicio lege. Eu pun destinul acestei lumi într-o inimă de om. Eu nu exist. Sufletul lumii este eul. Fără eu, nu există timp, nu există spațiu, nu există Dumnezeu. Fără ochi nu e lumină, fără auz nu e cântec. Ochiul e lumina, auzul e cântecul. Eul e Dumnezeul. Dumnezeu
El este pretutindeni, are timpul, are spațiul, dispune de întreaga energie a Universului. Omul reflectă în mintea lui toate calitățile lui Dumnezeu. Eu e Dumnezeu. Națiunea mea e lumea. Cum fără eu nu e Dumnezeu. Ca. Fără zenit. Și totuși menirea noastră, menirea noastră a tuturora, este să ne căutăm mereu, mereu pe noi înșine. Pe când luna strălucește peste atomurilor bracuri, într-o clipă nu duce gândul îndărăt cu mii de veacuri la început. Pe când ființă nu era, nici neființă, pe când totul era lipsă de viață și voință, când nu se ascundea nimica, deși tot era ascuns, când pătruns de sine însuși odihnea cel nepătruns. Fu prăpastie, genune, fu noian întins de apă. N-a fost o lume pricepută, ci nici minte s-o priceapă, căci era un întuneric ca o mare fără o rază, dar nici de văzut nu fuse, și nici ochi care s-o vază, umbra celor nefăcute, nu începuse a se desface, și în sine, împăcată, odihnea eterna pace. Când deodată un punct se mișcă. Cel întâi și singur, iată cum din haos face mumă, iar el devine tatăl. Punctul acela de mișcare, mult mai slab ca boaba spumei, este stăpânul fără margini peste marginile lumii. De atunci negura eternă se desface în fășii. De atunci răsare lumea, lună, soare și stihii. De atunci și până astăzi, colonii de lumi pierdute vin din sure văi de haos, pe cărări necunoscute și în șiruri scătitoare, izvorând din infinit, sunt atrase în viață de un dor neîmpărțit. Iar lumea asta mare, noi, copii ai lumei mici, facem pe pământul nostru mușunoaie de furnici, microscopice popoare, reci, oșteni și învățați, ne succedem generații și ne credem minunați. Muși de o zi! Pe o lume mică, de se măsură cu cotul, în acea nemărginire ne învârtim, uitând cu totul cum că lumea asta întreagă e o clipă suspendată, când rătui și înainte, întuneric se arată, precum pulberea se joacă în imperiul unei raze, mii de fire viorie, ce cu raza încetează, astfel, într-a veșniciei, noapte, pururea adâncă, avem clipa, avem raza care tot mai ține încă, cum s-o stinge, totul piere. Ca o umbră în întuneric, căci vis al neființei, universul cel chimeric, în prezent, cugetătorul nu și oprește să aminte. Și într-o clipă duce gândul mii de veacuri înainte. Soarele ce azi e mândru, el îl vede trist și roș, cum se închide ca o rană printre nori întunecoși, cum planeții toți în viață și se asfârlă rebeli în spați ei din friile puterii și ai soarelui scăpați, cum catapeteasma lumei în adânc s-au negrit, ca și frunzele de toamnă, toate stelele au pierit, timpul mort și timp de trupul și devine veșnicie, căci nimic nu se întâmplă în întinderea pustiei și în noaptea neființei, totul calm, totul taci. Și în sine, împăcată, reîncep
eterna pace. Pornind de la talpa însăși a mulțimii omenești și suind în susul scării până la frunțile crăiești de-a vieții lor enigmă, îi vedem pe toți munciți fără știi să spunem care ar fi mai nefericiți. Unul e în toți, tot astfel precum una e în toate. Deasupra tuturora se ridică cine poate, pe când alții stând în umbră și cu inima smerită, neștiut se pierd în taină ca și spuma prizărită. Ce-o să-i pese soarte oarbe, ce vor ei sau ce gândesc, ca și vântul în valuri trece peste traiul omenesc. Pot zidi o lume întreagă, pot să sară orice spune, peste toate o lopată de țărână se depune. Mâna care dorește sceptrul universului și gânduri ce-au cuprins tot universul în cap bine în patru scânduri. Mâna care dorește sceptrul universului și gânduri ce-au cuprins tot universul în cap bine în patru scânduri. Decât un vis arbăt, mai bine nimic.
Văd vise întrupate gonind după vise, până dau în morminte și așteaptă deschise și nu știu gândirea în ce să o stâng. Să râd ca nebunii, să plâng. Oare totul nu e nebunie? Au moartea ta îngeri, de ce știu să fie? Au ei sens în lume? Tu, fii gânditor, trăi ca-i anume, ca astfel să mori. De ei sens într-asta. E tors și ateu. Pe palida frunte. Nu-i scris Dumnezeu? Verzuie, clar, aromată,
copile sunt, cu ochi rotunzi și negri, cu părul de aur, cu aripioare de curcubeu, în haine de argint, din floare în floare cântuiesc și șmoaie buițele lor umede și roșii, în potirul mirositor și plin de miere al florilor. Tufe de roze sunt umbrând, umbroase și verzi întunecoase, presărate cu sori dulci, înfoiați, mirositori, e o florărie de gigant. Într-un loc, crăpată-i bolta de granit, de capul spre streșina de coduri până sus, unde în ceruri lin plutește luna. E o regină tânără și blondă, în mantie albastră, constelată, cu mâinile unite pe aripiet de nau. Trece lumină. În aceste ramuri, dintr-un copac într-altul, numai țes, paianjul de smarald, paianjenișul cel rar de diamant, și greier cântă ca orologii aruncate în iarbă și peste râul mare, de pe un vârf de arbore antic, țesutau ei un pod din pânza lor diamantoasă, legându-l dincolo de alți copaci, prin podul străveziu și clar, străbatea lunii rază și verzește râul cu miile lui munde, ca într-o mândră, nemai văzută ferie. Iar peste pod trece alb, dulci, mlădioasă, părui de aur, vin împlătite în crinii mâinilor, îi vin prin haina albă, membre angelici, apăpășind podul cel lung cu aie picioare de omăr. Zâna miradul îi ajunge în grădina ei de codri vechi și rătăcește om argintie și luminoasă, în umbra lor cea neagră, aici se apleacă spre a culege o floare, spre a arunca în flutul cel bătrân, colo alargă după un flutul, îl prinde, îi sărută ochii și îi dă drumul. Apoi, ea prinde o pasăre măiastră de aur, se așează între ei aripi și zboară în noapte, printre stele de aur. Ochești o căprioară, șoi mult pe deasupra izboară.
Deci întinde mâna în sus, șoi cu palma i s-a pus. Și tot vine chiuind și din frunză tot pomind. Și cum prinde a cânta, odrii în șef a răsunat. Doina când o dragă, frunza toată o leagănă, că o cântă trăgănat, podrul de legănat. Nimeni în jurul lui era, numai mierla lui era, iar el se cobora unde apa trebuia. Cucul cântă, mierla îi zice, ce castroie pe aici? Zice codrul liniștit, m-am pus de am înfrunzit pentru că tu m-ai dorit. Iar mușatii nu-i răspund. Geaba mă momești, din unde? Geaba codrii, dragul meu, un sun din frunze mereu. Când mă duce de la tine, frunza plânge după mine, că de suflet mă apucă dor de cale, dor de bucă. Și deși mi-e așa de jele de plânsul măicuței mele, eu m-aș duce, m-aș tot duce, dor să nu mă mai apuce. Și m-aș duce în cale lungă, dor să nu mă mai ajungă. În zădar un vânt mă cheamă, dor de casă, glas de mamă. În zădar răsună în vânt, căci așa menit eu sunt să-mi fac care pe pământ, să-mi întind cărările, să cutreier țările, țările și mările. Filantare glasul meu, ca să treacă tot mereu, de oriunde oi fi eu, peste ape, peste punci, peste codri de pe munți, să ajung eu până acasă, unde-mi stă mama de țeasă. Și să-i spui în multe rânduri, nu muri, mamă, de gând. Nu te duce, măi, copile, ci de aia în lume zile toate dăruiește-mi, de cum să știi, iubite frate, că nu ți pot. Ci cetate! Dar de mult sunt fermecat și de somn întunecat. Numai noaptea când sosește luna în cer călătorește, umbra-mi toată mi-o petrece cu lumina aici rece. O atunci un corn îmi sună, toți copacii împreună mișcă palmii frunza în lună, iar lumea mea s-adună, căci copac după copac toți deodată se desfac. Din stejar cu frunză deasă iese mândră o împărăteasă, cu păr lung, tur la călătrie și cu haine aurie. Mândră este rochia și o cheamă dochia. Din copaci fără de număr, vin copii cu șoi pe umăr și copiile multe iese cu a lor mâne ce sumese și pe umerele goale poartă domnițe și oare și pornește atunci un zbucium. Sună un dulce glas de bucium. Pe cărări fără de urme vin cerboaicele înturme și mugesc încet atât cu talangele la gât și așteaptă răbdătoare mâini frumoase de fecioare, de remulg în domnicioare, că să știi, iubite frate, că nu-s codru. Răjit de mult, până când o să ascult răsunând din dea, cornul mândru triumfal al craiului de cebal. Atunci trunchii s-o desface și împarate s-o preface. Vei vedea ieșind din ele mii copile tinerele și din brazii de mici. Vei vedea ieșind voinici, căci la sunetul de corn toate în gheață se întoarc. Rămâi codrii sănătos, că mă cheamă apa în jos. Și menit în lume sunt să-mi fac cale pe pământ. Iar șoimii, tinerele, deasupra-i zboară el și din gură-i cuvântă. Să trăiești, păriară.